Vă salut, dragi buzoieni! Continuăm prezentarea activității Primăriei Buzău. În acest filmuleț vreau să vă povestesc tot despre străzi, pentru că până la urmă este problema pe care buzoienii o resimt cel mai mult. În cei 4 ani care au trecut s-au făcut vreo 150 de străzi. În momentul ăsta, practic, cele mai importante străzi ale Buzăului sunt în licitații publice. Și mă refer mai întâi și vreau să vă informez despre situația reabilitării totale a celor 3 mari străzi ale Buzăului. Mă refer la Bulevardul Unirii, Bulevardul Industriilor și Strada Transilvaniei. Pe 10 martie, săptămâna asta, avem ultimul termen la Curtea de Apel Ploiești, practic ultima contestație care ar mai putea să mai aibă loc și vom avea în sfârșit un câștigător, un constructor care să se apuce deja de treabă pentru aceste 3 mari străzi ale Buzăului. A durat mult, este o investiție pe fonduri europene, 18,6 milioane de euro, dar vom avea 3 străzi, așa cum arată și strada model, inaugurată în 2018, atunci cu ocazia centenarului, se numește Calea Eroilor. Vom avea toate cablurile îngropate în trotuare, vom avea pistă specială de biciclete, vom avea pistă specială în plus de autobuze și Buzău, după reabilitarea acestor 3 străzi, cu siguranță va arăta altfel. Este o licitație care practic a început, acest proiect de finanțare pe fonduri europene a început în urmă cu aproape 3 ani de zile, dar datorită și birocrației, dar și contestațiilor nenumărate, am ajuns în această situație în care s-a întârziat mult, dar în sfârșit cred că avem șanse ca în această primăvară, aprilie-mai, să înceapă deja pur și simplu șantierele pe cele 3 mari străzi ale Buzăului. O altă situație și o altă licitație o avem pentru alte 3 străzi ale orașului, unde de asemenea avem finanțare. Aici pe un credit, este vorba de 1 decembrie 1918, Strada Republicii și Strada Iazul Morilor, urmând ca Strada Horticolei, pentru care avem și pentru ea finanțare, să o încredințăm direct societății comerciale a Primăriei Buzău, societatea Urbis. S-a întârziat mult și aici, a mai fost o licitație, a trebuit să o anulăm. A urmat a doua licitație și suntem acum la evaluarea celor 6 oferte și sper în câteva luni, pentru că birocrația este lungă, ăștia sunt pașii legali, să putem începe și la aceste 3 străzi. Pe Strada Horticolei s-a întârziat destul de mult, pentru că vom avea și aici cablurile îngropate în trotuare, iar pe rețelele electrice trebuie să avem practic câte un proiect pentru fiecare client, pentru fiecare casă, pentru fiecare agent economic care există acum pe Strada Horticolei. Dar să fim optimiști, sper să putem începe efectiv șantierul în această primăvară. Din 15 martie, atunci când își va relua activitatea compania Urbis, vom începe cu 4 echipe continuarea asfaltării pe Aleea Arinului și pe Aleea Castanilor. Vom finaliza aceste 2 mari străzi până la urmă. De fapt, ele sunt și parcări, și străzi, și trotuare, dar sunt foarte importante pentru o zonă foarte aglomerată, poate cea mai aglomerată zonă a Buzăului. Aștept, după promulgarea bugetului de stat, să ne evaluăm încă o dată posibilitățile de a investi în continuare în străzi, în trotuare și în parcări în municipiul Buzău în acest an și sper ca să mai găsim resurse pentru a putea continua ceea ce ne-am propus. Deci cam atât despre străzi. Bineînțeles, vom încerca și pe proiectele europene pe care le putem accesa, atât pe programele operaționale, dar și pe Programul Național de Redresare și Reziliență, să găsim axe de finanțare care să ne ajute
direct sau indirect, în a finaliza, în a reabilita cât mai multe străzi și trotuare în municipiul Buzău și de asemenea suntem foarte interesați, pentru că este o presiune mare pe acest lucru, să avem cât mai multe piste de biciclete în municipiul nostru, pentru că traficul practic crește pe zi ce trece. În momentul ăsta este foarte greu să asigurăm locuri de parcare pentru toată lumea, pentru că așa a fost construit Buzău, sunt 12.000 de case și aproape 35.000 de apartamente. Iar în zonele cu apartamente, în zonele cu blocuri, sunt foarte, foarte puține locuri de parcare, pentru că așa a fost proiectul la acel moment. Vă mulțumesc, vă asigur că vom face și voi face tot ceea ce trebuie, astfel încât Buzău în cei 4 ani să aibă practic toate străzile asfaltate, astfel încât să rezolvăm și această problemă care, din păcate, nu a fost rezolvată în ultimii 30 de ani. S-au făcut 150 de străzi, vom face tot ceea ce trebuie să ajungem să depășim numărul de 400, adică numărul total de străzi care există în orașul Buzău în momentul ăsta. Vă mulțumesc foarte mult și vă doresc multă sănătate, o primăvară frumoasă și pentru că este 8 martie astăzi, un gând frumos, o primăvară frumoasă și la mulți ani pentru mamele, pentru soțiile, pentru doamnele și domnișoarele care ne încântă viața. La mulți ani tuturor!